Cred că mulți dintre noi ne-am întrebat cum ar fi dacă am avea un alt președinte, așa că astăzi vă prezint top 10 lucruri care s-ar întâmpla dacă Chelu ar fi președinte. Sunteți gata? Drapelul național și-ar schimba culorile după cum urmează. Roșu ar deveni verde, galben ar deveni verde, cât despre albastru, ei bine și acesta ar deveni tot verde. Numărul 2. Cetățenii de etnie romă pot sta liniștiți. Vor avea drepturi egale. Însă doar între ei. Se vor legaliza căsătoriile între persoanele de același sex. Homosexualii vor putea face asta cu o simplă cerere la directorul lagărului. Autoturismele 4x4 vor deveni obligatorii. În afară de Guess Who, care va fi condamnat să conducă un Renault Clio roz cu gene pe faruri. What the fuck? Imnul național va rămâne Deșteaptă-te române, dar se schimbă modalitatea prin care românul este deșteptat. Tradiționala primire cu pâine și sare se înlocuiește cu tradiționala primire fără pâine și fără sare. Dă-i-mi pe au venit cu burta goală? Chelu va vorbi în fiecare zi o oră la televizor, dar discursul nu va fi difuzat, fiindcă lui nu-i place televiziunea. În Harghita și în Covasna nu se va mai vorbi decât maghiara. În penitenciare. Dezinfectanții diluați vor fi reintroduși în spitale. Câte Chelu președinte, nimeni nu omoară paraziții. Da, trebuie să recunosc, asta e bună. Parlamentul va fi dizolvat, literalmente, în acid fluorhidric. Sper că v-a plăcut acest top și nu uitați, dacă vreți să mai vedeți videoclipuri de genul, haideți să strângem peste 100 de like-uri și, bineînțeles, un share este oricând binevenit. Până atunci, eu sunt Znic și vă urez o zi frumoasă. Salut!